Așa, bun găsit, Arina! Absolut, bună ziua, Nico, ție și tuturor telespectatorilor noștri și de la televizor și până acum de pe realitatea.net. Acolo ne pot vedea întregul interviu cu domnul Răzvan Pârjol, secretar de stat în Ministerul Economiei, se ocupă mai cu seamă de Departamentul Turismului și aș vrea, domnule Pârjol, să reluăm puțin subiectul turismului local. Vă așteptați ca turismul în România să înflorească așa ca un efect pozitiv al unei epidemii profund negative? Vă spuneam mai devreme că pe vechea vorbă românească orice rău spre bine. Cred că viitorul nostru imediat apropiat, și nu aș ști să definesc cât de apropiat și cât va dura acest viitor, va fi în special digital și local. Deci cred că destinațiile locale vor avea o șansă de dezvoltare. Faptul că această pandemie a lovit industria ospitalității la nivel mondial face ca să avem un T0 pentru toate destinațiile. Cred că bătălia acestor destinații va fi în a convinge călătorul de siguranța sanitară și de capacitatea acelei destinații de a implementa normele care vedem că sunt cam aceleași peste tot. Deci cred sincer că România astăzi are o mare șansă pentru turismul intern, va fi cu siguranță pe distanțe locale și cât mai mici. Este recomandarea dumneavoastră, domnule ministru, putem spune așa? Dragi români, orientați-vă către destinațiile noastre? Cred că recomandarea mea ar trebui să fie să-și aleagă orice fel de destinație unde ei se simt în siguranță și cred că se simt bine. În definitiv, fiecare trebuie să-și aleagă destinația și bucuria. Dar ceea ce pot să confirm este că România este și va fi o destinație sigură. Noi vom lucra pentru acest lucru și cred că România merită descoperită și redescoperită. Domnule Pârjol, vorbeam puțin mai devreme și aș vrea să reluăm pentru cei care ne văd la televizor despre acel calendar al redeschiderilor. Spuneți-ne dumneavoastră, pe scurt, sperăm cu toții să mergem la terasă în 2 săptămâni. Cum urmează să se desfășoare lucrurile? Mă bucur că îmi dați mai mult credit decât mi-au dat alții până acum. Eu sper ca de lunea viitoare să mergem la o terasă, nu în 2 săptămâni. Perfect. Mai avem o săptămână. Să știți că îmi este foarte greu să-mi imaginez că cineva își poate imagina că un altcineva dorește să stăm în casă. Nu. Și am spus-o în enumerate rânduri, cele 2 săptămâni de la sfârșitul lunii mai au fost și sunt în continuare un examen pentru noi toți. Modul în care ne vom fi comportat și modul în care am știut sau vom fi știut la sfârșitul acestei săptămâni să respectăm acele reguli care să ne arate că avem o evoluție a pandemiei, va fi cu siguranță cheia succesului către redeschiderea teraselor de la 1 iunie. Ea așa este prevăzută astăzi. Sper ca până la jumătatea acestei săptămâni să putem să știm exact dacă putem respecta calendarul 1 iunie deschidere terase, 15 iunie deschidere terase, bineînțeles, care sunt deja deschise, cu interiorul restaurantelor. Și 1 iulie? 1 iulie, dacă totul merge bine, să ne imaginăm o deschidere generală, da. Ne putem aștepta ca din 15 iunie să mergem liniștiți la plajă, de exemplu. Am văzut că cei din Mamaia mai ales deja au început să se pregătească acolo. Absolut. Ei se pregătesc și marea majoritate, dacă vreți, a antreprenorilor nu au așteptat ultimul moment. Noi am fost într-un permanent dialog cu ei. Deci normele care vor ieși astăzi din punct de vedere modus operandi pentru restaurante nu sunt o surpriză, pentru că sunt făcute, bineînțeles, împreună cu Asociația de Profil Hora. Eu sper ca să putem undeva la jumătatea lunii iulie să intrăm într-o oarecare normalitate. Repet, totul depinde de evoluția sau involuția pandemiei. Am văzut din nefericire că țări care au deschis mai devreme decât noi, la o săptămână distanță, au trebuit să revină asupra deciziei. Da, și trebuie să învățăm din experiența lor. Am dorit să o evităm. Domnule ministru, mai avem doar câteva secunde la televizor. Aș vrea să-mi spuneți dacă dumneavoastră credeți că această industrie va reuși să se salveze și cât ar dura salvarea, dat fiind că vorbim și discutam noi mai devreme de 400.000 de angajați, 40.000 de firme, cifră de afaceri în total de aproximativ 3 miliarde de euro și studiile arată că pierderile vor fi majore. Vorbiți în cazul României. Trebuie să știți că la nivel mondial, industria ospitalității este cel mai mare, al doilea cel mai mare angajator după stat. Statul deține supremația. Deci cred că raportat la nivelul nostru de număr de unități și de angajați, totuși peste tot este un șoc major. Un șoc
nemai văzut, cred, de după război încoace. Vă mulțumesc, domnule ministru. O să vă asculte în continuare cei care vor să o facă pe realitatea.net. Acum ne întoarcem la Realitatea Plus. Nico, pasta înapoi la tine, dar, doamnelor și domnilor, deschideți și internetul. Suntem pe realitatea.net într-o discuție foarte interesantă cu Răzvan Pârjol. Mulțumesc, Carina, ne-ai dat ceva vești bune, rămânem cu ele.